Vă salut cu ocazia unui nou clip din seria Lumea nu este cum crezi. Azi voi încerca să răspund la încă una dintre întrebările care apar pe genericul clipurilor din această serie, și anume la întrebarea: crezi că vom vedea cândva cum arată un electron? Și dacă tot voi vorbi despre electroni, cred că a sosit momentul să mai spun câteva lucruri despre ceea ce numim particule elementare sau mai general sisteme cuantice. Sigur, ca să putem vedea un electron, ca să putem vedea cum arată, ar trebui să-l fotografiem, pentru că e prea mic ca să-l vedem cu ochiul liber. Ar trebui să-l fotografiem cu un aparat care poate să mărească extraordinar de mult. Dar există mai multe motive care ne împiedică să obținem fotografii. De pildă, există motive tehnice, cum ar fi faptul că obiectul pe care vrem să-l fotografiem este foarte departe, obiecte astronomice. În cazul ăsta putem spera că progresul tehnic ne va permite să ne apropiem noi sau să trimitem sonde spațiale care să se apropie de obiectele respective și să obținem fotografii ale lor în viitor, cândva. Alt motiv este acela că nu tot ceea ce există este vizibil. De pildă, în fizică, vorbim despre tot felul de câmpuri prin care se exercită interacțiuni între corpuri și care nu sunt vizibile. Sau sunt sigur că ați auzit în ultimul timp, vorbindu-se tot mai des, despre materia neagră. Materia neagră, dacă există, nu interacționează cu câmpul electromagnetic și de aceea este invizibilă. Tocmai de aceea a fost numită materie neagră și voi vorbi cândva într-un clip și despre ea. Alt motiv care ne poate împiedica să obținem imaginea unui obiect este fenomenul de difracție. Dacă obiectele a căror imagine vrem să obținem sunt foarte mici, nu mai putem folosi lumină ca să obținem imaginile respective. Trebuie să folosim alte tipuri de unde sau să folosim diferite radiații sau fascicule de particule, cum ar fi un fascicul de electroni. Și atunci avem ceea ce se numește microscop electronic. Aici vedeți două fotografii obținute cu microscopul electronic. În prima vedeți un cristal foarte, foarte mic de gheață care a început să se topească. Se topește, este în procesul de topire. Și la a doua vedeți celebrul coronavirus care ne-a cam stricat anul 2020. Să ne întoarcem la întrebarea noastră, pe care o formulez acum pe scurt: cum arată un electron? Particulele cu masa extrem de mică se numesc particule cuantice. Electronul este o astfel de particulă. Mai mult decât atât, el este o particulă elementară, adică o particulă care împreună cu altele formează ceea ce numim substanță, câmpuri, adică tot ceea ce există. În cazul particulelor cuantice, proprietățile lor au un caracter probabilistic. Ele se găsesc într-o stare de superpoziție. Energia, impulsul, poziția, toate au valori probabilistice. De pildă, întrebarea referitoare la un electron, unde se găsește electronul în acest moment, n-are sens. N-are sens pentru că există doar probabilități să găsim electronul într-un loc sau altul. Sigur, s-ar putea să vă puneți întrebarea pe bună dreptate, dar nu putem să măsurăm această poziție ca să știm ce valoare are. Ba da, putem. Și dacă facem acest lucru, vom găsi într-adevăr o anumită valoare, care nu mai are caracter probabilistic. E o anumită valoare. Dar atenție, asta nu înseamnă că în momentul în care am făcut măsurătoarea, electronul era acolo. El se localizează doar prin actul măsurării. Capătă un loc precis determinat doar dacă interacționăm cu el. Până atunci, el se găsește, așa cum v-am spus, într-o stare de superpoziție. Ceea ce înseamnă că există doar o zonă din spațiu
care are proprietatea că fiecare punct al ei este caracterizat de o anumită probabilitate de a găsi electronul în punctul respectiv. Dar cum se poate așa ceva? Cum poate ceva să fie în mai multe locuri odată? Niels Bohr și Werner Heisenberg, doi dintre fondatorii mecanicii cuantice, interpretează acest comportament al sistemelor cuantice în felul următor. Ei spun că un sistem cuantic nu are proprietăți bine determinate, are doar proprietăți probabilistice. Și doar prin actul măsurării, sistemul capătă valori bine determinate ale proprietăților lui. Adică doar în momentul în care măsurăm, sistemul capătă o poziție, o energie, un impuls și așa mai departe, toate bine determinate. Până când nu facem măsurătoarea, aceste mărimi au toate valori probabilistice. Aceasta se numește în mecanica cuantică interpretarea școlii de la Copenhaga, pentru că atât Niels Bohr cât și Werner Heisenberg au lucrat în cadrul Universității din Copenhaga în perioada în care au pus bazele mecanicii cuantice. Interpretarea școlii de la Copenhaga răspunde într-un fel întrebării cum poate un electron să fie în mai multe locuri odată, spunând că de fapt electronul nu se găsește în mai multe locuri odată, el nu se găsește undeva în sensul clasic al cuvântului. Există doar probabilități, așa cum am mai spus, să-l găsim aici sau aici sau aici sau aici. Fiecare punct are o altă probabilitate. Electronul se localizează atunci când îi măsurăm poziția. Doar atunci el capătă o poziție bine determinată. Dar asta înseamnă că interpretarea școlii de la Copenhaga înlocuiește o ciudățenie, și anume faptul că electronul ocupă mai multe locuri în același timp, cu alta. Și anume că electronul nu este localizat în spațiu decât dacă îi măsurăm poziția. În clipurile ce este realitatea, ale căror link-uri le găsiți în descriere, am vorbit despre o ipoteză bazată pe ideile fizicianului John Wheeler, care probabil vi se va părea și mai interesantă, și anume că electronul nu este nicăieri dacă noi măsurăm poziția. El este doar informație și apare ca electron, se manifestă ca electron doar atunci când interacționăm cu informația respectivă. Ipoteza lui Wheeler, așa cum am spus în clipurile pe care le-am amintit, se numește ipoteza universului participatoriu. Și dacă vi se pare interesantă și n-ați văzut clipurile, vă invit să le vedeți. Ceea ce știm cu siguranță este că electronul și de altfel toate sistemele cuantice și deci particulele elementare se comportă ca unde atunci când nu le observăm, atunci când nu le măsurăm poziția. Dar pe bună dreptate ați putea să spuneți, dar cum putem să știm cum se comportă dacă nu interacționăm cu ele? Ei bine, există și observații indirecte. De pildă, s-ar putea să nu putem observa un obiect, dar să-i observăm umbra. Și atunci putem să tragem concluzii despre forma obiectului, văzând forma umbrei lui. De fapt, acest lucru a fost folosit în antichitate, observând umbra Pământului pe suprafața Lunii în timpul eclipselor de lună, cei din antichitate au înțeles că Pământul este rotund. Și cu electronii putem face observații indirecte. De pildă, dacă trimitem fascicule de electroni pe un cristal, putem observa fenomene de difracție și de interferență, care sunt fenomene specifice undelor. Am descris astfel de fenomene în clipurile cu titlul Ce este realitatea? Această comportare a electronilor ne arată că în timpul deplasării lor, ei se comportă ca unde. Și această explicație a comportării electronilor explică și de ce ei nu au o localizare spațială, adică nu putem să spunem că electronul se găsește în acest punct. Pentru că unda
nu este localizată într-un punct unde are o anumită extindere spațială, dar totul are un preț. Dacă acceptăm această idee, atunci trebuie să acceptăm că particulele elementare, sistemele cuantice în general, au un caracter dual, adică se pot comporta atât ca particule, cât și ca unde. E adevărat că nu în același timp. Când sunt unde, nu sunt particule și când sunt particule, nu sunt unde. Vreau să vă mai vorbesc despre două proprietăți foarte ciudate ale particulelor elementare. Întâi, ele sunt indiscernabile. Asta înseamnă că ele sunt identice, total identice, dacă se poate spune așa ceva. Sunt atât de identice, încât dacă am schimbat locul tuturor electronilor din univers, în sensul că pe fiecare l-am pune în locul altuia, nu s-ar schimba absolut nimic. Nimeni niciodată n-ar observa că s-a produs acest schimb de locuri între electroni. Totul ar funcționa mai departe exact ca și până atunci. Această proprietate a electronilor și a particulelor elementare în general l-a făcut pe John Wheeler să propună o ipoteză foarte stranie, și anume că nu există de fapt mai mulți electroni. Există un singur electron. Și atunci, de ce vedem noi mai mulți? Pentru că, spune Wheeler, acest electron unic călătorește în timp. Gândiți-vă, de pildă, că eu aș putea să călătoresc în timp să ajung ieri. Acolo m-aș întâlni cu mine și am fi doi. Apoi, amândoi ne-am putea duce alaltă ieri. Și acolo ne-am întâlnit din nou cu mine, cel de alaltă ieri, și am fi trei. Și prin astfel de călătorii, când în trecut, când în viitor, am putea să fim tot mai mulți. Asta susține ideea, ipoteza lui Wheeler, că există un singur electron care călătorește în timp. Conform acestei ipoteze, antiparticula electronului, pentru că fiecare particulă elementară are o antiparticulă, antiparticula electronului se numește pozitron și pozitronul n-ar fi altceva decât un electron care călătorește invers în timp, dinspre viitor, spre trecut. Și de aceea ne apare ca antiparticula electronului. Această ipoteză se poate aplica, bineînțeles, tuturor particulelor elementare. Cealaltă proprietate ciudată pe care vreau să vă mai spun, legată de sistemele cuantice, este aceea că ele nu suferă transformări în timp. Nu devin vechi, nu se uzează. Nu există particule elementare second hand. Toate sunt noi și sunt noi tot timpul. De unde știm acest lucru? Există unele particule care sunt instabile. De pildă, neutronul liber se dezintegrează într-un proton, un electron și o particulă numită antineutrino. Nu știm când se produce dezintegrarea respectivă, adică dacă am un singur neutron, nu pot să spun când se va întâmpla acest lucru, dar se va întâmpla cândva. Însă, există ceea ce se numește timp mediu de viață, adică dacă am foarte mulți neutroni și notez pentru fiecare după cât timp s-a petrecut fenomenul de dezintegrare, fac media acestor timpi, găsesc timpul mediu de viață, care în cazul neutronului liber este de aproximativ 15 minute. Și acum să presupunem că avem un număr foarte mare de neutroni liberi și lăsăm să treacă un anumit timp. În timpul ăsta mulți dintre ei se vor dezintegra, dar pentru că au fost foarte mulți, rămân suficienți ca să putem să repetăm experimentul. Adică îi luăm pe cei care au rămas și le măsurăm timpul mediu de viață. Cât credeți că vom obține? Tot 15 minute. Ca și când acești neutroni ar fi apărut în lume în momentul în care ne-am hotărât să le măsurăm timpul mediu de viață. Dacă nu vi se pare ciudat, gândiți-vă că șansa ca un aparat să se strice în următorul an, să zicem, crește odată cu vârsta aparatului. Cu cât aparatul este mai vechi, cu cât această șansă devine mai mare. Sau gândiți-vă la un om, șansa ca el să moară în următoarea perioadă, să zicem, de 10 ani,
depinde de vârsta omului. Dar în lumea cuantică nu este așa. Dacă ați găsit pe undeva un neutron, n-are importanță de cât timp există el. În momentul în care l-ați găsit, el devine nou. El este nou. Șansa ca el să se dezintegreze în următorul minut este aceeași cu cea care a fost acum nu știu cât timp și cu cea care va fi peste câtva timp, dacă între timp neutronul nu se dezintegrează. Deci în lumea cuantică, imediat ce ți-ai cumpărat ceva, acel lucru devine nou. Toate aceste ciudățenii ale sistemelor cuantice, deci și ale particulelor elementare, ne arată clar că nu avem voie să le considerăm corpuri asemenea cu cele din jurul nostru, doar că mai mici. În niciun caz. Ele sunt diferite, au proprietăți probabilistice, au proprietăți ciudate, se găsesc tot timpul în care nu interacționăm cu ele în stări de superpoziție și așa mai departe. Deci ele sunt cel puțin altfel, dacă nu sunt cumva altceva, așa cum am încercat să arăt în clipurile despre care v-am vorbit. Acum putem să revenim la întrebarea noastră. Dacă electronul este într-o stare de superpoziție, care dispare în momentul în care interacționăm cu el, adică și când îl fotografiem, atunci evident că nu avem cum să obținem o fotografie a lui. Pentru că el, repet, este în mod normal într-o stare de superpoziție. În ultimii ani au apărut imagini pe internet obținute astfel. Se măsoară poziția electronului într-un atom în foarte multe momente și se reprezintă aceste poziții prin puncte puse pe una și aceeași imagine. Multe, zeci, sute de mii, milioane de astfel de puncte. Și în felul ăsta putem observa forma a ceea ce numim atât în fizică cât și în chimie orbital. Este o realizare experimentală, tehnică, fantastică, care era de neimaginat cu nu mai mult decât 10 ani în urmă. Dar nu este o fotografie a electronului. Așa cum, de pildă, am putea să notăm coordonatele unui vapor în diferite zile, pe o lungă perioadă de timp și să le punem pe hartă sub formă de puncte, așa cum vedeți în imagine, ne vom face în felul ăsta o idee despre rutele pe care le parcurge vaporul. Dar n-am văzut vaporul. Ca să nu mai vorbim de faptul că în cazul electronului, spre deosebire de vapor, nici măcar nu avem o anumită poziție atunci când nu ne uităm ce face electronul, pe când vaporul se găsește undeva, chiar dacă nu ne interesează pe noi unde se găsește el în acel moment. Știm, deci, următoarele lucruri. Particulele cuantice, deci și electronul, nu sunt corpuri asemănătoare celor din jurul nostru, doar că mai mici. Ele nu au o delimitare spațială netă și n-au nici proprietăți fizice, cum ar fi poziția, bine determinate. Particulele cuantice capătă poziție, energie, impuls, bine determinate, doar dacă măsurăm aceste mărimi. Nu se poate vorbi despre forma sau dimensiunile unei particule elementare. N-are sens să vorbim despre așa ceva, iar starea normală a unei astfel de particule este cea de superpoziție. Și din cauza asta, singura posibilitate de a descrie această stare este cu ajutorul matematicii, cu ajutorul probabilităților care apar din ecuația lui Schrödinger. În fine, dacă interacționăm cu o particulă cuantică, ea iese inevitabil din starea de superpoziție. Toate astea ne arată, fără îndoială, că niciodată nu vom putea vedea imaginea unui electron în starea lui normală, adică în starea de superpoziție. Și asta pentru că nu e nimic de văzut. Întrebarea cum arată electronul se dovedește a fi fără sens, pentru că electronul nu arată nicicum. Dacă ați crezut că odată cu progresul tehnic va veni ziua în care vom putea pune pe perete fotografia unui electron, atunci lumea nu este cum credeți. La revedere!